Știi ce zic, nu? Eu cred că momentele astea o să fie nucleul relației noastre. În ce sens? Adică e distanța care trăim momentele astea mi se pare foarte mare. Cel puțin eu așa o simt. Sau cel puțin am mai simțit niciodată așa. Păi n-am fost eu. N-ai fost tu? Da, dar a fost alta. Yeah, but she was not the best. Și era și brunete de tot. Dar bă, că n-ai avut iubite brunete. Nu iubite. Păi, despre ce intensitate vorbim atunci? Am noroc că nu vreau să fac o discuție stând așa, că altfel... Te las. Mă. Mă. Poate ne apuca o zile. Eu nu sunt. Certi că ești cea mai ou. Și ultima. Ai cea mai bună.